Ali, Ali, Ali. Dar dacă ești moldovean, ardelean sau oltean, suntem de romani. Ali, Ali, Ali. Adum la plata, adum la plata, adum la plata, mare România. Adum la plata, adum la plata, adum la plata, mare România. Dar dacă ești moldovean, ardelean sau țigan, suntem de romani. Ali, Ali, Ali. Dar dacă ești moldovean, ardelean sau oltean, suntem de romani. Ali, Ali, Ali. Adum la plata, adum la plata, adum la plata, mare România. Adum la plata, adum la plata, adum la plata, mare România. Adum la plata, adum la plata, adum la plata, mare România. Adum la plata, adum la plata, adum la plata, mare România. Adum la plata, adum la plata, adum la plata, mare România. Adum la plata, adum la plata, adum la plata, mare România. Dar dacă ești moldovean, ardelean sau țigan, suntem de romani. Ali, Ali, Ali. Dar dacă ești moldovean, ardelean sau oltean, suntem de romani. Ali, Ali, Ali. Adum la plata, adum la plata, mare România. Adum la plata, adum la plata, adum la plata, mare România. Dar dacă ești moldovean, ardelean sau țigan, suntem de romani. Ali, Ali, Ali. Dar dacă ești moldovean, ardelean sau oltean, suntem de romani. Ali, Ali, Ali. Adum la plata, adum la plata, adum la plata, mare România. Adum la plata, adum la plata, adum la plata, mare România. Adum la plata, adum la plata, adum la plata, mare România. Adum la plata, adum la plata, adum la plata, mare România. Adum la plata, adum la plata, adum la plata, mare România. Adum la plata, adum la plata, adum la plata, mare România. Dar dacă ești moldovean, ardelean sau țigan, suntem de romani. Ali, Ali, Ali. Dar dacă ești moldovean, ardelean sau oltean, suntem de romani. Ali, Ali, Ali. Ali, Ali, Ali. Dar dacă ești moldovean, ardelean sau oltean, suntem de romani. Ali, Ali, Ali. Adum la plata, adum la plata, adum la plata, mare România. Adum la plata, adum la plata, adum la plata, mare România. Dar dacă ești moldovean, ardelean sau țigan, suntem de romani. Ali, Ali, Ali. Dar dacă ești moldovean, ardelean sau oltean, suntem de romani. Ali, Ali, Ali. Adum la plata, adum la plata, adum la plata, mare România. Adum la plata, adum la plata, adum la plata, mare România. Adum la plata, adum la plata, adum la plata, mare România. Adum la plata, adum la plata, adum la plata, mare România. Adum la plata, adum la plata, adum la plata, mare România. Adum la plata, adum la plata, adum la plata, mare România. Dar dacă ești moldovean, ardelean
mare România. La dum la dum la da, la dum la dum la da, mare România. La dum la dum la da, la dum la dum la da, la dum la dum la da, mare România. Chiar dacă ești moldovean, ardelean sau citan, suntem de România.